mi-a mai revenit, dar am fost beat și drogat mai toată viața mea de adult. Ale cui ar putea fi aceste vorbe? Mulți artiști se pot regăsi în afirmația asta, nu-i așa? Dar de la Moby vă așteptați? Iată vorbele lui în continuare. Ce mă fascinează la dependența și comportamentul obsesiv este faptul că oamenii aleg o stare alterată a lucidității, toxică și care distruge marea parte a unei vieți normale doar pentru un moment scurt de înălțare. Cum a reușit el totuși să scape de dependența de alcool și droguri, cam în același moment în care și-a dat seama că stilul lui de viață îi distrugea șansa de a trăi o viață decentă. Vestea bună este că din toate astea, Moby a reușit să compună o piesă numită The Day, iar în ea povestește exact bătălia lui cu dependențele. Deci, luați de învățați! Couldn't sit here for even 10 minutes or more.